Astăzi o să vă arăt exact cum se tunde trandafirul roza damascena pentru perioada de iarnă. Este una dintre cele mai importante tăieri, deoarece vom proteja planta pentru înghețurile de peste iarnă și mai ales pentru zăpezile care pot pune la pământ crengile. Spre sfârșitul clipului vă voi arăta principalele greșeli pe care le facem cu toții sau le putem face la tăierea trandafirului de dulceață. În primul rând, va trebui să eliminăm crengile uscate, tot ce înseamnă uscătură. Important, foarte important este ca mugurul de deasupra căruia se face tăierea să fie orientat cumva către exterior. Așa cum vedeți, eu am o mănușă foarte groasă care mă protejează. Trandafirul roza damascena trebuie să fie o tufă aerisită, deschisă, prin care să poată pătrunde aerul și să nu avem, boli create de aglomerația de plantă. Foarte mulți greșesc spunând că cu cât mai multe crenguțe, cu cât mai multe ramuri, cu atât mai mulți trandafiri. Este total greșit. Din cauza aglomerației tufei, florile vor fi din ce în ce mai puține. Iar din rândul crengilor le vom elimina pe cele subțiri. Cele subțiri nu vor rezista peste iarnă. Ideal ar fi să păstrăm crengi de nivelul de grosimea unui creion, a unui deget. Foarte important este foarfecul pe care îl folosim. Înaintea oricărei tăieri, foarfecii trebuie să fie dezinfectați tocmai pentru a nu avea boli în trandafir. O altă regulă foarte importantă și pe care mulți dintre noi o uităm este să eliminăm crengile redundante, crengile care merg în aceeași direcție, chiar se ating una de alta, cum este aici. În momentul în care ele se ating, dacă observați bine, chiar s-a întâmplat, se rănesc și prin aceste răni vor pătrunde bolile care să afecteze trandafirul. Din aceste crengi o să eliminăm pasta de aici și voi da un mugure exterior care să-mi vină de aici încoace, astfel încât să nu mi se atingă de ramă. Lucru important este păstrarea înălțimii pentru perioada de iarnă. Recomand o înălțime de 50-70 de centimetri pentru fiecare creangă. La sfârșitul iernii, după cum vedeți, am lăsat un mugure care să-mi pornească spre exterior. La sfârșitul iernii, depinde de temperaturile care le vom avea, e posibil să înghețe capătul, vârful ramurii. Și atunci voi mai face la primăvară o tăiere mai scurt, care să-mi elimine bucata înghețată. Trandafirii mei au 12 ani de când i-am plantat. Primăvară i-am tăiat la 2 ochi, respectiv 4 ochi. Cam așa ar trebui să arate un trandafir de dulceață roza damascena care să reziste peste iarnă. La primăvară vom avea o recoltă destul de bogată și, zic eu, frumoasă. Ideal este ca un trandafir roza damascena să aibă 5-7 crengi pe care să dea recoltă la vara viitoare. Greșelile majore sunt de a lăsa interiorul aglomerat, să lăsăm 2 crengi concurente care să se atingă una de cealaltă și să se zgârie și o densitate prea mare de crengi la tufa de trandafir. Trandafirul roza damascena trigintipetala înflorește o singură dată pe an, floarea ține o singură zi și această înflorire, recoltarea la noi în condițiile unei ierni normale, recoltarea la noi se întâmplă la sfârșitul lunii mai, începutul lunii iunie. Așa că vă așteptăm în acea perioadă la noi să culegem flori de trandafir într-un mediu deosebit de îmbietor. Să facem dulceață de trandafir, să facem apă de trandafir și ulei de trandafir. Puțin e drept, dar vom face. Dacă v-a plăcut ceea ce v-am explicat, vă rog să-mi scrieți comentarii și vă voi răspunde. Eventual vom face alte filmări, putem să vedem cum se taie ceilalți trandafiri ornamentali. Vă rog să-mi scrieți, ne vedem și ne auzim pe Fantastica Viață de la Țară. Rămâneți cu bine!